Salut și bine v-am găsit pe canalul FV Blog. În acest clip vom vedea ce se află în interiorul acestui, să-i spunem, cadou, că practic a fost primit pe degeaba, fiind o boxă portabilă sub formă de ghiveci de flori. Hilar produs, aș putea spune, invenție. Hai să vă arăt toate fețele acestuia, cam așa ar trebui să arate. Culoarea e pe albastru. Parametrii, mă rog, prea îmi pasă. Difuzor de 5W 3 ohmi. Bateria de 1200 de mAh pare să scrie. Încărcarea la 5V 1A. Neinteresant. Haideți să o desfacem. În cutie a mai venit cu un USB și această micuță foaie. Ce bizar arată. Ce hilar. Pe partea asta scrie în engleză, pe cealaltă parte în chineză. Bineînțeles că m-am uitat pe această foaie sau să vă arăt așa rapid. Touch sensor. Ce ciudățenii. Practic este acel metal sau ceva gen, nu contează. Eu am încercat să o pornesc. Aici e portul USB. Să desface așa de greu că foarte dificil de scos. Gata. Da. Portul de încărcare. Aici e difuzorul. Am încercat de nenumeratori. Am apăsat continuu pe butonul ăsta de aici. Are două butoane practic. Unul aici și unul în zona asta. Chiar l-am pus și l-am încărcat și am observat că nu trage niciun curent. Să vă arăt. Să introducem în acest powerbank. Se aprinde un LED roșu, pare, dar nu trage decât, nu vedeți bine din păcate, dacă am pâlpâie, decât vreo 9 mA până în 10 mA. Foarte puțin. Și tot nu pornește. Așa că, oricum, intenția mea este de a recupera ce consider că mi-ar fi util din boxă. Probabil acel difuzor micuț și, cel mai important, acumulatorul. Șuruburile ar trebui să fie în spate, prin zona asta. Exact. Și aici și aici. Cu setul acesta de șurubelință nu o să pot să desfac, dar am eu o șurubelință mai lungă. E una mai veche. Ia să vedem ce se află înăuntru. Se desface. Nu, mai ține în șurubul de sus. Gata. Hai de încolo de așa de multă electronică are în asta. Nu mă așteptam, sincer. Da, ce magnet mare are ăsta, difuzorul. Da, și urât magnet în spate. Are un acumulator în spate, un 8650 litiu-ion probabil. Și ăsta a fost lipit. Da, e lipit în zona asta. Haideți să măsurăm bateria, să vedem dacă e în regulă. Nimic, nu dă absolut nimic. Hai să dezlipim conductoarele acestea de la baterie. Oricum pare să fie moartă bateria respectivă. Plusul în zona asta. Alimentăm la 4,2V, am limitat curentul la 200 de mA, minusul
și plus. Ce a pornit? Ce bizar. Niște LED-uri pe spate. Dar ideea e că nu se aude nimic. Sunt niște LED-uri pe spate. Habar n-am ce trebuie să se întâmple. Bluetooth mode. Aici conectez Bluetooth-ul. K3 se numește, ciudat. M-am conectat de pe laptop. Da, boxa funcționează. Dar e moartă bateria, clar. Și luminează după muzică. Mai departe o să vă arăt așa în mare componentele. Am tot încercat să le caut, să le găsesc pe internet ce este fiecare în parte. Practic nu prea am găsit, nu am găsit. Acesta este un amplificator audio, e destul de clar. Mai departe, pe ăsta nu am găsit ce este, pe el scrie TRSP 5042A. LTH7 probabil este un încărcător pentru acumulatorul respectiv, litiu-ion. Atenție, nici n-am căutat, deci nu am căutat pe internet după acele litere, LTH și cifra 7. Văd că placa e făcută în 2017, luna 8. Interesant. Mai departe, integratul ăsta a fost șters. Nu se știe ce e. Pare să ducă în senzor, în așa zisul senzor, care duce către plantă. Habar n-am ce vrea să însemne, nu știu. E un metal care duce în zona asta. Mai departe, ce intuiesc eu? Că acesta este Bluetooth-ul. Practic primește semnal prin Bluetooth. E partea de comunicare Bluetooth. Ia să vedem cum se numește integratul. În caz de sunteți voi curioși. Ce scrie pe el? E așa de mic scrisul. C7THN44161. Sau o fi litere, cifrele de jos. Căutați voi. Nu mai caut eu. Avem și un cristal de quartz. La ce frecvență nu-mi dau seama. Pe integratul ăsta de aici ce scrie? De la Berg Micro. Nici n-am auzit de producătorul ăsta. Scrie pe integrat 25Q80. Probabil. Sau e B0. A S T I G. Mă rog. La barna. Zău dacă îmi dau seama. Hilar montaj. Numai ei chinezii știu ce au pus aici. Da, deci ați observat, montajul funcționează. Din păcate nu pot recupera. E o baterie de asta banală 18650. Asta de regulă nu prea mă interesează. Am crezut că o fi cele litiu polimer de genul acesta. Mă rog, mai mare ca asta. Dar din păcate nu a fost așa. Hai că până la urmă am reparat această boxă portabilă, bizară. Inițial am zis că nu o să o repar. Da, deoarece era destul de clar defectul, oarecum defect. Acea baterie, acel acumulator, elementul 18650 era dus. Eu l-am înlocuit cu unul, sper că se vede, i-am pus o bandă izolieră, n-am avut tub termocontractabil. Acest acumulator e până într-o 1000 de mAh. Da, e mic pentru acest gen de element, dar până la urmă nu prea mă interesează să utilizez această boxă, e doar așa
să o văd puțin funcțională. Cum atingi senzorul respectiv, cum ea se aprinde. E un senzor, practic, care vine în zona asta. Și nu cred că din cauza asta s-a descărcat acel acumulator. N-am idee, e foarte straniu, pentru că pe lângă acumulator, nu mai stau să vă desfac, v-am zis că nu era intenția să filmez repararea, dar până la urmă nu m-am putut abține, am reparat, dar nu am filmat. Pe lângă acumulator are o protecție, un BMS. Era asemănător cu, este practic asemănător cu cel cum este la această baterie, acest acumulator. Hai să-i punem capacul. Trebuie să-i găsești locația exact, e foarte straniu. Nu intră în orice fel. Gata. Deci numai în anumit fel intră. Să introducem și capacul. Urâtă box. Poate e părerea mea subiectivă. De ce să le stric eu plăcerea, nu? Să punem șuruburile. Gata? Hai să o pornim. Are un sunet foarte straniu și nu înțeleg de ce. Așa pornește. În fine. Hai să punem chestiile astea înapoi. Power off. Bluetooth mode. L-am conectat în sfârșit prin Bluetooth, practic Bluetooth-ul laptopului. Cam așa se aude. Acum e dat încet. În fine, foarte stranie box. Adică, practic, aceasta vrea să fie o boxă și în același timp ghiveci. Practic, îi dai să asculte plantei muzică. În fine. Da, și cam aici să termin acest clip. Inițial nu am vrut să-l fac, dar am zis că poate ar fi interesant să vedeți interiorul acestei boxe. Dacă v-a plăcut, nu uitați, vă rog, de butonul like, să vă abonați dacă nu ați făcut-o deja și vă aștept pe data viitoare. Toate cele bune, la revedere!